Salut, eu sunt Cristi și bine v-am regăsit la un nou vlog. De data aceasta vom face adevărul despre YouTuber și vă voi spune, cred că 4 sau 5 chestii pe care ar trebui să le știți despre YouTuberi. Așa că haideți să începem și nu uitați și la sfârșit, dacă v-a plăcut, să-i dați și un like. Primul lucru sunt scenele interesante din daily vloguri. Pe bune, când sunt scene interesante, de exemplu, când am primit noi Coca-Cola la Festivalul Științei, voi chiar credeți că noi filmam în momentul acela? Ei bine, nu. Faza s-a întâmplat în felul următor. Doi băieți au venit la noi, ne-au dat o cola, le-am dat-o înapoi, le-am zis hai să mai facem încă o dată chestia asta ca să o filmăm. Am mai făcut-o odată, am filmat cum ne-a dat cola. Ce? Oh, mersi! Mersi mult! Le-am dat cola înapoi, am mai făcut încă o dată toată scena ca să filmeze și Cezar. Ah! Mulțumesc! Oh my god! Și cam așa s-a întâmplat. Bun, al doilea lucru este clickbait-ul. Bine, acum în prezent oamenii au început să își dea seama când un video are la titlu un clickbait sau când titlul este chiar adevărat. Și cred că cel mai bun exemplu de YouTuber pe care vi l-aș putea da la clickbait-uri este Ilie. Ilie face daily vloguri și pune la fiecare vlog câte un titlu foarte interesant și care te face să dai click pe daily vlog. Ca să faci un clickbait, trebuie să ai o chestie care se întâmplă în vlogul tău și tu să o faci să pară mai nebună. Spre exemplu, cum am făcut eu la daily vlog în care am fost la Râșnov. Acolo un copac chiar căzuse peste lift, doar că asta s-a întâmplat cu mult timp înainte. Bine, nu foarte mult timp, cu vreo 2 săptămâni înainte, și am zis chestia aia și am pus în titlu, ca și cum voi să credeți că l-am filmat cum a căzut sau chestii de genul acesta. Și nu este foarte greu să faci un clickbait, dar ca să nu se supere lumea pe tine, trebuie să aibă legătură măcar puțin cu vlogul tău. Bun, al treilea lucru despre care vreau să discutăm sunt banii din YouTube. Eu personal nu fac bani din YouTube. Foarte multă lume mă întreabă câți bani faci din YouTube. Eu nu fac YouTube pentru bani, să nu vă gândiți la această chestie, și niciun vlogger nu o face pentru bani. Aici să nu credeți că YouTuberii mai mari sunt bogați din YouTube. Ei bine, se poate ca YouTuberii mai mici să strângă o sumă mai mică de bani din YouTube și ca YouTuberii mai mari să strângă o sumă puțin mai mare de bani din YouTube. Chestia asta este adevărată așa cum este și nu are rost să vă ofensați pentru faptul că YouTuberul la care vă uitați voi face bani din YouTube și sper să nu se întâmple chestia asta. Bun, al patrulea lucru despre care vreau să discutăm sunt răspunsurile la mesaje. Ei bine, știu că foarte multă lume se supără când eu nu răspund la mesaje sau la comentarii. Și ce urmează să spun acum, să nu credeți că mă cred eu cine știe ce vedetă, dar primesc super multe mesaje și nu apuc să le răspund pe toate. Cred că știți foarte bine unii dintre voi că v-am mai și răspuns la foarte mult și probabil o să fac un vlog în care vă citesc comentariile ca să nu vă supărați. Și legat de mesajele de pe Facebook, îmi pare foarte rău. Și al cincilea lucru despre care vreau să discutăm legat de YouTuberi sunt ideile. Aici va fi mai mult vorba despre vlog. Și mie îmi vin greu ideile și cred că oricărui alt vlogger îi vin foarte greu ideile, pentru că este foarte greu să scoți ceva original ce nu a mai făcut nimeni pe YouTube până să faci tu. Dar oricum acum nu vreau să fac o dramă din chestia asta sau să mă plâng pentru chestia asta, pentru că eu iubesc ceea ce fac și mă bucur că lumea mă apreciază și că mai avem puțin și ajungem la 10.000 de abonați. Cred că încă vreo 400 sau 300, nu știu câți abonați am, că vă uitați voi. Dar cam asta a fost și cu acest vlog. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Am fost Cristi și noi ne vom vedea în vlogul următor. Pa!